ziua, dragi prieteni! Astăzi mă joc Brawl Stars. Eu am făcut 14.100 de trofee, fix 14.100 de trofee. Azi nu luăm pe Squeak, pentru că eu aveam vreo 300 de gemuri și fratele meu mi-a luat-o pe Nani. Și astăzi vrea să ne jucăm cu Nani, nu jucăm cu Squeak, că nu am reușit să iau destule credite să-l iau, jucăm cu Nani. Sper ca să vă placă acest video și să nu uitați de like și subscribe. Și să sperăm că voi câștiga. Hai să mergem pe el. Mama. Bine, bine. De ce am mers în teren? Doamne, eu eram atent la carne să mă uit în el. Să mă uit la el, de fapt. Hai că jucăm pe ce mod de joc? Să jucăm. Hai pe un... pe un big game, să vedem. Poate câștigăm pe big game. David e bossul. Și pe mine mă cheamă David, dar el e bossul. Nu e în asta. Mă așteptam eu că e în ăla. Îl țin, că dacă fuge pe undeva, să trag în el, dacă fuge pe undeva. Hai. Hai că nu-i prea bine. Nu prea știu să joc eu cu Nani. Hai măi, că mai e puțin. Băi, cât de puțin mai aveam și dădeam. Dar vreau după aia să ne băgăm cu Edgar la Friendly Battle și să facem pe levele. Level 1 să mă bag cu bot, level 2 cu 2 boss și level 3 cu 3 boss. Hai că ne băgăm pe Friendly Battle și facem pe Bounty niște levele. Deci, primul level va fi dacă reușesc să trec de nivelul ăsta, adică doar de ăsta, voi fi noob. Dacă reușesc să îi bat 2 boți, voi fi pro. Dacă reușesc să-l bat și pe ăsta, zeu. Dacă îi bat pe toți. Dar fără să am eu boți. Să am eu boți în echipă. Doar eu, singur, dacă o duc. Primul nivel, un bot. Janet. Are cum să mă moare dacă nu am mult super. Dacă nu îmi vine mult super. Dar până acum ar trebui să nu se încarce până vine mult. Că eu am nevoie de super.
Da, mi se încarcă. Fug cam pe aici și da, mi se încarcă până vine botul. Nu, băi! Ei, bă, dar a avut noroc că dădu supărul. A avut noroc maxim. Că avea supărul. Că dacă nu avea botul supărul era cam mort. What? Bă, dar de ce rămâne în continuu cu 50 viață? Deci am un brawler care dacă îi dă 3 hit-uri sau 4, rămâne ăla cu 50. Cu 50 viață. Bă, dar ce nu mă nimerește botul deloc. Uai, ce prost am dat superul. Mamă, bă, dar cum nu mă nimerește botul? Așa mă nimerește. Bă, dar am nevoie de super să-l omor, că eu n-am cum să mă apropii de el. El mă moară. Mă moară. Cum zic? Dacă n-am superul, el mă moară. Eu n-am viață dacă n-am super. Bine. Am câștigat 10 la 8. Acum 2 boți și acum vreau cu alt caracter. Bă, să încerc cu bani. Hai că încerc. Oh. Ce are, mă? Hai cu ăsta. Mai mult. Și așa, acum 2 boți. Trebuie să bat. Bă, dar e greu. E mai greuț. N-am reușit să-l prind cum trebuie. Bine! Pe bune, m-a omorât cu superul. What? Cum nu l-am omorât? Nu! What? Bă! Ce-i asta? Trișare! Cum nu l-am omorât? Avea 5 viață, cam nu 5, dar mai puțin. Da, puțin. Mai mult de 5, dar puțin. What? Bă, dar nu reușesc, că ăștia îmi dau super. Și superul lor mă aruncă de lângă ei. Bine, mă, bine. 10 la 7 până acum. Deci dacă reușești și nivelul de zeu, chiar zeu. Deci așa mă consider eu dacă reușești și nivelul de zeu. Că zeu. Cred că reușesc la ce ușor. Acum e cam super. În continuu. Să mă duc. Bun. Acum și nivelul de zeu. Să vedem dacă îl câștigăm. Deci dacă câștig și nivelul de zeu, chiar zeu. Bel, Iv și el primul. El primul ăla să-mi facă niște probleme mie. E rău. Acum. Trebuie să prind pe cineva cu gadgetul. Adică nu cu gadgetul.
mă, bun. Mamă, cum i-am prins pe ăia. Jap, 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 i-am rupt. Pe toți trei. Ai, nu sare el primul pe mine. Edi, eu mă duc pe E 11 la 10. Bă, dar nu pot să ajung la ăia. Nu pot să ajung. Că n-am super. E greu că n-am super. Bine. Hai pe bune, 16 jumate au. Și eu am doar 16. Hai că nu cred că fac nivelul de zeu. Mă cam supără nivelul ăsta. Că nu pot să-l fac, că e greu să te bați cu 3 boți. Nu am șanse. N-am avut șanse să termin nivelul de boss. Acum să jucăm. Să mai încercăm pe nivelul de boss să încerc cu nivelul de zeu cu Buster. Dacă reușesc cu Buster e bine. Că Buster e un brawler bun. Care eu am tot până la 11 pe el. Și nu că așa, că toată lumea are dacă intră pe modul ăsta de joc. Dar eu le am fără modul de joc ăsta. Bă, dar ce l-au nerfuit pe Buster, că nu mai poți să faci nimic cu el, nu mai e bun de nimic. Acum. Nu mai e bun de nimic, Buster. Anu, așa. Hai, trageți. Trageți. Nu pot să cred. Bravo, Penny. Hai pe bune, de ce mi-a dat super-ul? Hai pe bune, Tara. De asta faci, Tara. Bă, dar ce face băgasul ăla? Acum avem și eu. Hai, hai, trageți! Hai, păi e rău până acum. Că nu mai pot să omor pe nimeni, mamă! Păi ăștia bagă direct. Direct se bagă tot pe mine. Și așa nu mai am nicio șansă. Doamne, cum vin toți pe mine. De-aia e greu. Hai mă, trage, trage, trageți! Mamă. Uai, tot pierd. Doar zic că e foarte greu. N-ai cum să bați așa, că-i prea greu. Că dacă ai și tu tara, dacă, să zicem, dacă ai tara, n-ai șanse, n-ai cum să te bați. Hai că mai jucăm niște meciuri cu Nani pe Solo Showdown. Să nu uitați de like și subscribe, mă duc pe Penny. Vino încoace, Penny. Așa. Mersi, guys.
Bravo. Uai, ia uite câte sunt în mijloc. Băi, mamă, câte sunt în mijloc. Nu, Jackie. Jackie, lasă-mă. Eu vreau să iau ăstea din mijloc, să văd câte am. Am aici 2 și acolo. Jackie, lasă-mă. Jackie. Până acum 14, de ce bine? Jackie. Vezi că am 14. Nu te pune cu mine că ești cam moartă dacă te pui cu mine. Cred că voi avea 15. Sau, ba nu, 16, că e și el acolo. A, dau 6.000. Ia uite cât dau. 6.300, acum mai mult. Că le-am luat și pe ăsta. Ia că mă duc cu supărul. Hello, vine David cu supărul, unde ești? Nu, ce prost am dat supărul. Hai, prinde-o. Ia că stau lângă ea. Mă duc după Jackie. Oh, mamă, ce idee am. Las că mă duc pe aici. Și acum? Gata. Easy win. Luăm și reward-ul. Și acest episod se va încheia aici. Ne vedem data viitoare. Pa!